Ce faci, mamaie? Pentru ce îți trebuie? Mamă, ce-i cu căzătura asta de mașină? Ce, Doamne iartă-mă, e aici? Hai să asamblăm odată motorul ăsta. Am terminat. Ce morți mătii ai, Aurel? Ia de aici, paianjen prost. Mamă, ce m-ai speriat, fă proasto. A fost o neînțelegere. Aoleu, am încurcat-o. În sfârșit am terminat. Mai trebuie doar benzina. Hai să luăm și cu noi. Vă mulțumim pentru 50 de abonați. Aurel, tu ce zici? Firial dracu. Ai încurcat-o, paianjen prost, sipun de nimic. Ce faci, tataie? Un bătrân a furat dintr-un magazin peste 50 de sticle de beri. Mamaie, cred că tataie a furat beri dintr-un magazin. Pentru că pare suspect. Tataie, ce sunt astea? Mamaie, l-am prins pe tataie cu berile. O băgam iași, am spart vaza preferată a lui mamaie. Bă, tu să-ți sigura. Bătrân handicapat. Mă, bătrân senil cu pantaloni rupți în cur, de ce dracu i-ai spus lui mamaie? Bețivul dracu. Parcă eram prieten copcile șuat, mor dracu. Ce faci, mamaie? La mulți ani, tataie. Doi pumi în gură. Tataie, eu cu mamaie ți-am luat un cadou. Beri să-ți ajungă o săptămână întreagă. Ți-a luat și Ionica ceva.
Bă, prostule, eu mă chinui să vin la ziua ta și tu de-astea faci. La mulți ani, tataie! Hai să mâncăm! Mamă, ce mă doare burta de la tortul ăla! Bă, ce a fost cu tortul ăla? Să-mi bag piciorul în tine de bețiv ordinar. Rusia amenință România cu acțiuni militare. Moscova spune că se simte amenințată de prezența trupelor americane pe teritoriul nostru. Bă, tataie, ce ne facem? Ok, hai! Zici că e un elicopter de jucărie. Ăsta parcă a fost deja în război. Nu are nimic, se lipește cu scociul lui mamaie. Ăsta arată mai mult a vagon decât a elicopter. Hai să vedem dacă e bună mecanica din minicreierul meu. Hai să dăm de mâncare la trenul ăsta. Ori e foametea pe pământul ăsta sau e spart ceva. Lasă că strânge mamaie. Hai să o duc și pe asta. Cred că e vina lui Ionică. Hai să căutăm scociu. Unde e scociu? Nu e acolo. Ionică, dă scociu. Vin la tine. Tu cine morții mătii ești? Ai încurcat-o, copcil fraier. Ia de aici, prostule. Ăsta e a meu. Am știut că face minuni. Am luat și niște jucării. Ce se întâmplă aici? Trebuia să știu că asta e cu Rusia. Care dracu bate că nu mă pot concentra? Cine e? Tataie, au venit mascații. Gata, am ascuns berea și Ionică e vinovat. Măcar nu mai trebuie să meargă la pușcărie.